Casca are cârlig flexibil, rotativ, ceea ce face utilizarea căștii posibilă fie pe urechea dreaptă, fie pe cea stângă. Cutia conține în interior manualul de instrucțiuni, garanția, un cablu de încărcare și casca Action împreună cu suportul său de reîncărcare. Înainte de prima utilizare, îndepărtați sigiliul de pe pinii de încărcare. Cum se conectează casca Action? Scoateți casca din cutia ei de încărcare. Aceasta va porni automat. Porniți funcția Bluetooth pe dispozitiv. Alegeți din lista de dispozitive disponibile conexiunea corespunzătoare căștii. Cum se utilizează casca Action? În mod redare muzică, apasă butonul multifuncțional poziționat lateral pentru a da play sau a pauza muzica. Pentru ajustarea volumului, utilizați butonul prevăzut pentru aceasta. Pentru a răspunde unui apel, apasă o singură dată butonul multifuncțional. Faceți aceeași operațiune pentru a închide apelul. Pentru a respinge un apel, apasă de 2 ori pe butonul multifuncțional, scurt și consecutiv. Pentru a prelua un apel în timp ce sunteți într-o convorbire telefonică, apăsați o singură dată butonul multifuncțional. Faceți aceeași operațiune pentru a reveni la conversația inițială. Vă rugăm să utilizați cablul de încărcare original furnizat de producătorul de căști și alegeți o sursă USB care este în conformitate cu tensiunea de 5 V 1 A pentru încărcare. Dacă utilizați o putere de încărcare care depășește aceste specificații, aceasta poate deteriora produsul sau poate chiar prezenta un risc de siguranță. Compania noastră nu își asumă responsabilitatea pentru daunele cauzate de o utilizare necorespunzătoare a produsului. Sperăm că ți-am fost de ajutor. Dacă videoul te-a ajutat, un like și un subscribe ar fi minunat.